Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roz. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi spui în comentarii care este varianta cea mai potrivită pentru tine. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, piatra verde. Hai să vedem, dragii mei, ce trebuie voi să cunoașteți. Care sunt mesajele pentru tine? Wow! Este un moment ciudat. Un moment ciudat vei trăi. Ia să vedem. Da, văd o persoană aici care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. E ca și cum te simți trădat, te simți mințit. Poate, nu știu, este vorba despre o problemă de sănătate a ta sau a unei persoane din jurul tău. Poate este vorba despre o problemă la muncă, în alte cazuri. E ca și cum încerci aici să ieși dintr-o situație. În alte cazuri simți nevoia de foarte multă liniște, simți nevoia de foarte multă retragere. Vrei să stai așa tu cu tine. Pentru tine, regele de monede. Poate ai o legătură aici cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Aici văd o legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Cumva tu ești o persoană foarte practică, vrei să ți se spună lucrurile în față. Ești o persoană care poate lucrează foarte mult din punct de vedere practic, deci cumva lucrezi în spațiul acesta fizic, da, să zic că nu lucrezi cu mintea sau ceva de genul acesta. Poate este un bărbat aici care are un rol important pentru tine, cineva pe care tu ai spus că te poți baza și acum, așa cum spuneam, poate să apară această senzație de singurătate, această senzație de abandon. Da? Ia să vedem despre ce este vorba. Și cu regele ăsta de monede. Uite, poate îți vine cineva în casă, da? Poate vine cineva către tine sau aștepți pe cineva. Văd o bucurie mică, dar și un drum scurt. Vine cineva să-ți repare ceva, să fie ceva. Da? Mai văd și o bucurie mică legată de bani. Sau o discuție care are loc, dar e de bine pentru tine. Pentru casa ta avem pajul de cupe, o invitație pe care o primești sau cineva care îți vine în vizită. Mai văd că este o perioadă în care poate intri în contact cu un nepot, cu o nepoată, cu o persoană mai tânără și mai văd că în acest moment tu dai dovadă de foarte multă creativitate. Da? Poate chiar primești o invitație de la cineva din casa ta, din familia ta. Aștepți pe cineva să-ți vină în vizită sau ți-a fost cineva în vizită de curând. Mai văd aici o decizie importantă legată de o moștenire sau legată de o sumă de bani. Ai așteptat mult timp răspunsul, ai așteptat mult timp acel ceva și acum vine. În curând, temperanța, o legătură cu zodia Săgetător, în curând apare vindecarea, apare împăcarea, apare echilibrul. În curând văd aici faptul că vei reuși să te împarți într-un mod egal între două direcții, între planul material, planul spiritual. Vei reuși să echilibrezi o situație în care te afli. Văd în curând o veste care apare și care pe de o parte e bună, pe de altă parte nu e bună. Este cineva aici care nu știe cum să-ți spună despre această veste. Poate să fie în unele cazuri și un adevăr pe care îl afli. Poate intri în contact cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este o persoană sigură pe ea. Dar văd că, repet, pe de o parte ceva nu o să-ți placă, pe de altă parte încerci să te liniștești, încerci să te concentrezi pe altceva. În viitor avem spânzuratul, deci aici poți avea și o legătură cu zodia Pești în viitor, dar
aș merge eu pe ideea că în viitor aici tu vei începe să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Aici să știi că poate să apară un blocaj pentru tine, care are legătură cu un nou început, o nouă cale, un nou loc în care mergi, un proiect. Poate ceva ce ai încercat, însă într-un mod diferit și acum ai parte de bucurie, de liniște. Poate în viitor, știu eu, simți nevoia să te izolezi, simți nevoia să stai puțin tu cu tine, să faci ceea ce îți place. Ce nu știi tu? 6 de bâte. Deci tu nu știi ceva legat de o victorie. Cineva are parte de o victorie, de o bucurie și încă nu ți-a spus. Poate deja s-a hotărât ceva, e pozitiv, doar că tu încă nu știi. E ceva legat de un rege de monede, deci poate de o sumă de bani, poate e legat de persoana asta care este în mintea ta. Da? Poate să fie un coleg de la muncă, uite că e regele și cu regina. Sau poate, știu eu, aștepți un răspuns legat de zona financiară. Te gândești la un rege și el, uite, lucrează pentru tine, studiază, se sfătuiește cu prietenii. Și nu știe cum să-ți spună despre situația aceasta. Pe neașteptate, 10 de spade, pe neașteptate aici tu o să afli de un final. Sau pe neașteptate ceva nu o să-ți placă, ceva nu o să-ți convină. E ca și cum te simți puțin copleșit. În atenție puțin și pe partea aceasta de sănătate. Aici e un final legat fie de o persoană din zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau fie pur și simplu este o stare emoțională mai puțin plăcută. Este o persoană căreia ceva nu-i place, ceva nu-i convine. Are legătură cu cineva care și-a făcut niște iluzii și acum e cam trezit la realitate. Ce o să te mire? 4 de monede. Deci tu vei rămâne surprins de încrederea în tine pe care o vei avea în final. Vei rămâne surprins de ceea ce tu vei deține, de dorința unei persoane de a continua, de posesivitatea unei persoane, poate. Devii mai sigur pe tine. Și este ceva legat de niște secrete, aș spune eu. Tu, în final, aici văd că primești o veste bună legată fie de o sumă de bani, fie de o persoană mai tânără. O veste bună legată de un examen. Doar că, așa cum spuneam, este nevoie să te deschizi și în fața unor noi idei, în fața unor noi situații. Hai să vedem ce spune acest oracol. Și se spune că primești ceea ce ai nevoie, progresezi, ajungi acolo unde vrei, te miști. Deci, uite, lucrurile progresează, primești o veste, îți vine cineva în vizită. Și văd aici pe cineva care are foarte multe opțiuni, cineva care ia o decizie. Poate să fie și o persoană care nu este foarte serioasă, văd aici. Da, uite, este o veste aici, parcă e o discuție mai aprinsă care poate să fie. Pur și simplu primești o veste care te surprinde extraordinar de mult. Da? Extraordinar de mult. Nu o să-ți vină să crezi. Poate primești o poză, primești ceva. Ia să vedem și acest oracol ce zice. Oracolul zice
uite, de un inamic sau de o persoană care are un interes aici, poate cineva care nu e sincer, da? Și uite, tu aici afli un secret, da? Sau cineva găsește o cheie, găsește o soluție la o problemă care cumva este destul de provocatoare pentru tine. Este ceva care te deranjează. Și uite, eu văd în final pace și liniște. Deci chiar asta o să te mire, că în final se face liniște și pace. În final ai ceva sigur. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, poți să mă urmărești sau să te abonezi canalului, m-ar ajuta foarte mult. Dacă dorești, te invit cu drag și la o altă citire. De asemenea, te invit și la previziuni pe zodii, pe celălalt canal de YouTube. Și îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI. Acolo ai în fiecare zi numărul norocos, culoarea norocoasă pentru tine, ai parte de o citire atunci când ai nevoie, fie o citire de viitor în acest gen, fie este vorba despre citiri personalizate în care ne vedem, ne auzim și oricând ai nevoie mă găsești acolo cu un sfat. Te îmbrățișez cu drag, aplicația este gratuită pentru toată lumea, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem pentru voi ce mesaj are tarotul pentru următoarele 24 de ore. Să vedem ce trebuie să știi, ce trebuie să cunoști. Hai să vedem. Ok, a început citirea. Deja avem un rege de bâte. 4 de monede. 6 de bâte. Văd o persoană foarte sigură pe ea. Este poate o victorie pe care tu o ai sau ai legătură cu o persoană căreia îi place să se arate în fața celorlalți, căreia îi place să câștige mereu, cineva care este foarte conectat pe planul material. Însă te văd aici într-o poziție în care cumva nimeni nu te mai poate da jos. Pe de altă parte văd un bărbat în jurul tău, o persoană care cumva consideră că deja te-a câștigat sau deja a câștigat ceva anume. Simt foarte multă încăpățânare pentru unii dintre voi sau foarte multă posesivitate. Pentru tine avem regele de bâte. Uite, poți să ai o legătură cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Aici văd clar că în acest moment tu ai o foarte mare încredere în tine. Poate chiar te gândești cum anume să faci să te simți bine, să fie lucrurile bune. Poate e un astfel de om în mintea ta. Este o persoană care știe foarte bine să negocieze, știe foarte bine să își impună punctul de vedere. Poate în acest moment te gândești că s-a terminat totul cu această persoană sau te gândești că ceva s-a încheiat, simți nevoia de pauză, simți nevoia să te relaxezi. Văd un sfârșit în legătură cu regele ăsta de bâte. E ca și cum ai obosit în situația asta. Poate faci multe activități fizice, da? Faci sport, faci mișcare. Pentru casă, faietonul, uite, o legătură cu zodia rac, dar în casa ta eu văd o bucurie aici, un triumf. Îți vine cineva în casă sau poate vrei să te muți, vrei să pleci undeva. Mergi în locul visurilor tale sau poate chiar aici, nu știu, te uiți la un film, te relaxezi, te simți bine. Este un moment de confort, este un moment de liniște pe care îl văd. Poate îți vin niște bani de la drum sau poate reușești să-ți cumperi ceva, reușești să rezolvi ceva important. Să vedem în curând. În curând avem puterea, tot o arcană majoră, deci o legătură cu zodia leu pentru unii. În curând poate să apară o provocare, dar văd și o întâlnire pasională, o întâlnire romantică. Pe de altă parte, vezi că e un moment aici în care intri în contact cu o persoană total diferită de tine. Este o persoană cumva dintr-o altă lume, dintr-un alt mediu.
Poate aici să fie și un moment de gelozie. Uite, văd o activitate nouă pe care o vei face în viitorul apropiat. Poate chiar, uite, o veste pe care o primești cu îndrăgostiții. Este o veste legată de un proiect drag sufletului tău sau chiar o veste de dragoste. Cineva te invită undeva, flirtezi cu cineva, rezolvi o anumită situație. Poți să ai și o legătură cu zodia Gemeni, deci poate să fie un flirt foarte puternic aici. Cineva îți scrie un mesaj sau încearcă să te cucerească. Dacă aștepți un răspuns legat de o pasiune pe care tu o ai, să știi că acesta este pozitiv. În viitor, lumea. Uite, în viitor văd aici o mare bucurie pentru tine, un succes. Termini ceva, finalizezi ceva. Finalizezi un proiect sau primești o veste bună din străinătate. Te simți bine, întâlnești oameni care îți sunt alături. Dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva foarte rapid. Uite, în viitor este o hotărâre care se ia undeva la distanță, dar este o hotărâre bună. Poate chiar iei o decizie în legătură cu o călătorie îndepărtată. Și este o discuție aici care va avea loc în legătură cu o sumă de bani sau poate în legătură cu niște cumpărături în alte cazuri. Cumva în viitor cineva vine către tine foarte rapid și îți dă o veste. Este o veste clarificatoare pentru tine. Dar parcă ți este teamă de vestea aia, dar să știi că e cu noroc, e de bine pentru tine. Cineva te invită rapid, hai în oraș, hai să plecăm. Poate primești niște bani de undeva de la distanță. Poate de la un părinte sau de la o persoană cu autoritate asupra ta. Ce nu știi tu? Marele preot. Tu nu știi că cineva aici are niște intenții serioase. Marele preot reprezintă zodia Taur, dar reprezintă și intenții de căsătorie, intenții de o colaborare serioasă. Poate chiar discutăm despre faptul că cineva studiază o anumită problemă și nu vrea să-ți spună, nu vrea să-ți arate momentan. Doar că văd că e o persoană aici în jurul tău care e puțin stresată. Cineva e cam stresat și tot studiază, analizează, încearcă să-ți facă pe plac. Văd și o persoană care cumva deja a luat o decizie, dar mai văd și pe cineva care are niște probleme în relația de cuplu sau într-un contract, undeva. Și uite, vine către tine și se pregătește să-ți spună, se pregătește să-ți dea vestea. Pe neașteptate, pajul de monede. Uite, pe neașteptate înveți ceva sau pe neașteptate apar niște bani. Sau intri în contact cu un student, cu o persoană mai tânără. Încerci lucruri noi. Pe neașteptate poate să apară un blocaj legat de acte, legat de zona asta de online. Poate, știu eu, pe neașteptate te apuci și iar ai tot felul de gânduri, pentru că există foarte puternic aici acest aspect, cum că cineva fie este foarte încăpățânat, fie este, știu eu, este blocat cumva în niște idei, adică nu îi le scoate nimeni din minte. Poate studiezi ceva și rezolvi ceva legat de niște acte, legat de o firmă, legat de locul de muncă, poate chiar un sfat pe care îl primești de la o persoană. Și ce o să te mire? Împărăteasa. Deci tu vei rămâne surprins aici, fie rămâi surprins de o femeie, poate e mama, poate e o prietenă, fie, în alte cazuri, este vorba despre abundența ta, despre stabilitatea ta. O legătură mai văd cu zodia Taur, zodia Balanță, dar și ceva legat de planul acesta financiar. Uite, deci vei rămâne surprins de o petrecere, de o bucurie mică care apare. Ca o întâlnire cu niște prietene sau o discuție. Și e clar, ceva legat de planul material aici. Poate e ceva legat chiar de cariera ta. O veste bună care apare. Asta o să te mire. Ia să vedem noi ce spune acest oracol.
Oracolul zice că ai o întâlnire cu cineva, fie este o întâlnire fizică, fie vorbiți la telefon, vorbiți prin mesaje. Cineva are un plan aici. Și este vorba despre un suflet pereche. Poate e ceva legat de un contract, de un parteneriat, de un prieten, ceva legat de o poveste de iubire. Deci cineva vrea să vă vedeți. Oracolul zice despre o relație care merge la faza următoare, la nivelul următor. Și este ceva ce ție îți va vindeca, nu știu, copilul interior, ceva ce ție ți aduce creștere, ți aduce expansiune. Foarte frumos, deci e o veste bună care o primești. Da? Dar totuși văd pe cineva care e ca și cum strică ceva sau cineva care totuși e supărat privind o despărțire, privind un final. Poate persoana asta are gânduri bune, tu ai gânduri de final, poate ești mai... Da, știi cum, aici puteți să aveți niște discuții legate de un inamic sau legate de o persoană care, știu eu, este foarte inteligentă, dar este o persoană care știe foarte bine ce vrea. Poate să fie vorba despre o altă femeie pentru alții dintre voi. Și chestia asta o să dea cumva un restart. Pentru că din nou mi se spune o nouă fază în relația asta, o nouă etapă. Nu știu, poate te vezi cu cineva și afli un secret, afli ceva important. Pentru că, uite, cineva va avea de făcut o alegere importantă. Foarte interesant. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. Oracolul zice despre o balanță, deci o decizie, o discuție în care se hotărăște ceva, se calculează ceva. Și este o persoană căreia este teamă. Este teamă. Uite, poate, știu eu, cunoști o nouă persoană sau îți vine cineva în casă care este temător. Dar văd aici o bucurie mare pentru tine, deci ca prin magie, ca prin farmec, se rezolvă ceva, fie legat de bani, fie legat de relația asta. Dar oricum ar fi, eu văd o întâlnire și niște discuții care au loc. Că e o discuție prin mesaje, că e o întâlnire fizică, dar ceva aici se întâmplă. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, poți să mă urmărești sau să te abonezi canalului, iar dacă vrei să fii prima persoană care află atunci când apare o nouă filmare, poți să apeși clopoțelul. Aceste funcții sunt gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Te invit și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube și de asemenea, dacă dorești, te invit și pe aplicația Tarot by AI. Accesul este gratuit pentru toată lumea și acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos, cu explicații cu tot. Ai parte și de astfel de citiri, însă cumva într-un mod mai simplu, dar poți să-ți faci câte citiri dorești tu. Momentan lucrez la acel pachet, încă nu e gata, dar n-am avut răbdare și mi-am dorit să-l împărtășesc cu voi. De asemenea, vă invit cu drag acolo pentru că aveți și niște citiri personalizate. Cumva, oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești acolo și te ajut cum pot. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.